Finala campionatului național de culturism și body fitness Masters Fete și Băieți, ediția 2012, a fost găzduită de Casa Orășenească de Cultură din Șimleu, Silvaniei, și a adunat la start un număr de 37 de sportivi, care s-au întrecut în cadrul a 10 probe de concurs, dintre care 2 la feminin și 8 la masculin. A fost o competiție rezervată sportivilor în vârstă de peste 40 de ani, iar Brașovul a fost reprezentat la 2 dintre categorii. În concursul celor de până la 50 de ani, Ionuț Caracudă, sportiv legitimat la Olimpia Pro Gym, a terminat competiția la 2 lungimi de podium, pe locul 5. La aceeași categorie, medalia de aur a ajuns în vitrina clubului Olimpia Pro Gym Brașov, și asta pentru că Dumitru Ciofu a fost desemnat campion național al sezonului competițional 2012. Acum ajunge! Bravo! O altă medalie a ajuns la Brașov în urma întrecerii culturiștilor de peste 50 de ani. Reprezentantul și în același timp președintele clubului sportiv Postăvarul Bodybuilding, Ioan Ciocan, a avut o evoluție care la capătul întrecerii i-a asigurat medalia de bronz.